Băi, e mic și al dracu. Lasă, dă-l în sus. A, nu, e frumușel, Da, ușor. Aha. Lasă-l ușor. Dă iar, mai dai o dată că... Lasă, vine singur. Nu, a atins. Nu. Altul a făcut? Da. Da, nu, așa e, ăsta micul, până în 3 kg, ăsta te chinuie, te joci cu el. Așa. Are, 4 are. E frumos. Ușor. Na. Lasă. Ușor, așa, gata, ăla-i, gata, a luat branchile. Hai mă, stai mă, vino încoace, mă, nu fi rău, mă. Încet. Hai băiat. Bine, gata, hai. Sus acum, ha? Acum în sus. Așa, perfect. Ăla-i, gata. Bravo. 5 kg. 5 are, 5. Bravo. Vreo 4 kg. Vreo 4 kg. Bravo.